noaptea asta. Anumite sate nume, ștrubiată, estrăite de oboseală și de boală. Nu te necrești, Iosipe, Domnul este milostiv și se va îndura să scoată un om bun în drumul nostru. Ei, e ce acasă? Nu mai bate, că aud. Cine ești? De unde vii? Oameni buni. Cine sunteți și ce vreți? Bine v-am găsit, prieteni. Sunt eu, fiul lui Iacov, sunt din neamul Italii și am venit cu a mea soție la recensământul mai din porunca lui August. Bun venit, dar ce dorește la mine în faptul serii? Surioară, nu există loc în casa voastră, într-un biet cu fier, să șadă și a mea soție oare, căci așteaptă prunc să nască și de de puteri. Eu asta fără pote, de vrea să le primești. Nu se poate, n-avem loc pentru străini, sunt copiii mei în casă. Mai încearcă în altă parte. Să mă ies, mă îndrăznit, rămas bun și sănătate. Du-te, mai departe. Să mai încercăm o dată. Hei, e ce acasă? Vezi că a suflat în lampă? Oamenii sunt obosiți de zi atât de lungă. Nu mai vor alte necazuri. Noi le facem supărare. Dar nu-i vreme de culcare, nu-i trăziu așa de tare. Cine e supărat în tine? De ce bați când vezi că lampa e întinsă în adins? Poarta este zăvorâtă. Eu în casă m-am culcat, nu te schimb, nici la împărat. Hai să mergem mai departe. Tare rău mă simt, Iosipe, sunt sfârșită de puteri. O, Marie, dragă încă, nu te lăsa copleșită, vom găsi un alt post. Oameni buni, milă fie ori de noi, războaiul veți avea de a Domnul bun și sfânt. Liniște ca de mormânt, toți ascund să nu deschidă celui gol, celui flământ. Este cine să audă? Eu nu în casa asta? Cine este străină? Soră, îndurătoare, sunt Iosif, fiul lui Iacov, sunt din neamul Italii și am venit cu a mea soție la recensământul mai din porunca lui Cezar. Dintr-una bate pe raport și răspuns orașul. Am luat casă cu casă, n-am găsit un ungher ca să dormim. Fieți milă și oprinește susținutea mea soție, cei de care ca să nască. O, Stelman, să nască aici? Nu se poate, nu se poate. Vai, străine, ce vrei? Nu-i cunoști pe mine, stăpân? Ei sunt crânce la mine și nu știu dormi. Dar fi bună, nu știu oare vreo colibă de păstor sau un staul de animale, căci eu simt că în asta noapte am să nasc sau am să mor. O, săracă beată mamă, dacă aș putea, te-aș ajuta, însă casa nu e a mea. Dar acolo pe pădure, e o peșteră în stâncă, un săraș pentru animale. Sunt și paie, și e și moare, nu vă plouă cel puțin și nici vântul nu vă bate. O, îți mulțumim, femeie, Domnul ne te-a scos în cale, El să-ți dea răsplată mare, căci ne-ai fost de mult folos. Domnul să te binecuvânteze, să rămâi acum cu bine, noi ne ducem într-acolo. Mergeți sănătoși și pace, Domnul să vă călăuzească, îngerii să vă însoțească. Binecuvântat să fie Dumnezeu, căci mare e, brațul său puternic ne-a scăpat și de data asta. Ai dreptate, așa e. O, ce bine că am ajuns, ce-o vrea Domnul de acum fi. Odihnește-te, Marie, că ce bine aici moare, eu îi stau acum de veche. Iosife, cred că acum pruncul sfânt mi se va naște. Fii alături de mine, căci nu-i nimeni să mă aline. Ah, durerea e tare mare, dar și bucuria crește. Crește căci simt pe acela care toate le-a zidit. Doamne, fii îndurător, dar ce văd și ce aud? Înger văd că se coboară, cred că vin să te ajute. Doamne, mare vina ta și eu, Doamne, nu sunt rănit fiul tău înfășat. Și ce cântec, ce splendoare, ce lumină, ce mirene, pruncul sunt mi s-a născut. Slavă Înțelepțului Dumnezeu și pe Pământ, pace între noi, bunăvoință.
cerul și pământul prea mărite pentru parte, pentru mântuirea lui Domnul, o bravă chip de rob, ca pe rob să-i facă liber, acelui prea înalt. Ce mai fi și semnul acesta? Înger de istorie de slavă, coborându-se spre noi, în lumină și splendoare? De mirare că am căzut secerați de spaimă mare? Dar nu știți că întotdeauna Dumnezeu pe cei mari doboare, pe cei slabi înalță? Da, aici am născut mătura în trăiesc. Drum dumnezeiesc în pașă, stând alătura cu boii, ca și ei șezând pe paie, greu îmi vine să pricep. Deci a spus că în Betleem, în cetatea lui David, iată că am și ajuns. Hai să cercetăm că cea de steaua aceea minunată ce ne-a apărut în viață și ne-a tot purtat pe cale, s-a oprit acum acolo, stă deasupra peșterii. Cred că-i semn dumnezeiesc. Bună seara toată lumea! Vreun copilul asociat s-a născut aici pe paie? De ce îl crezi? Nu vezi cum iese pruncul înfășat pe paie, cum ne-a spus unul ceresc? Așadar, ele păstorul îngerii a care așteptat, de-ai Maria să mă pun și el Iosif îndultat. Dar voi cine sunteți și de unde știți de prunc? Cum de le-ați văzut aici și de unde știți pe Domnul acest prunc ce doamne este? O, voi oameni fericiți și împlinitori ai legii, binecuvântați să fiți de cel care s-a născut și aflați cum s-a întâmplat. Pe când noi suntem colombiani, tot vorbim la foc de noapte, preamărindu-L pe Dumnezeu, am văzut o arătare ca chip de înger, coborând în lumină învăluită, în fața noastră stă. Năratul cu priorități și căta la coană să o lua, dar picioarele graslavilor cu nu să stau. Dar ce văd? Înalte pe țări spre noi cu grăbire. Cine sunt străinii aceștia? Din ce țări îndepărtate bat cărările pustiei? După pot, din văcișare, sunt învăcitori în stele, și-ar fi rătăcit călea printre importați de vânt. Steaua s-a oprit deasupra, chiar de merge mai departe, iar aici nu se gândește. Hai să cercetăm sărașul, deși că eu, de drept, îmi vine să-mi închipui că aici s-a născut acum un rege. Steaua este semnul nostru, ea ne este călăuză, dacă mintea nu pricepe. Dar ce văd? Un copil născut acum? Tu ești mama lui, se pare. Tu ești mama regelui. Steaua luminează porta, parcă vrea și ea să intre și trimite mii de raze lucitoare. Ne închinăm în fața celui ce rege salvator. Mulțumim celesti stele că ne-a arătat cărarea. Blândă este fața lui, prunc cer mântuitor. Iată-te mânăsândar, avută pentru rege. Din străfund de răsărit, care lungă străbătând, am ajuns aici găsind pe Hristos mult dorit. Smirnă ți-am adus sândar și tămâie parfumată. Aur, smirnă și tămâie ți-am adus în dar Hristoasă, căci ești Domn Ceresc și Rege, iar în moartea ta e viața și salvarea omenirii. Grele sunt aceste vorbe, simt că în inimă se întâmplă, bucuria și durerea deopotrivă mă frământă. Însă știu un singur lucru, că stăpânul atotputernic a voit așa să fie, iar eu, slujitoarea lui, încetez să-i dau mărire pentru darul său cel mare, negrăit și peste fire. Fericită ești tu, mamă, și fecioară totodată. Înțelepți vor rămâne fără grai în fața ta, că minune afară de seamă într-o zi o vor afla. Fericit ești tu, tată, deși numai crescător, că supus poruncii sfinte n-a rămas bănuitor, ci la tine ai luat-o pe fecioară ca să nască. Fericiți suntem cu toții că vedem și auzim cele astăzi întâmplate și mergând să le vestim, pretutindeni la tot omul. Mare este ziua aceasta, că ce-mi promit s-a născut, iar întregii lumii acum mântuirea s-a făcut. Hai și voi cu noi aici și vă bucurați din plin, chiar pe pruncul cel din este să-l slăvim, să-l preamărim.
Cuminți, dragii moșule? De anul trecut și până anul ăsta, ce-ați mai făcut? Ia spuneți-vă, moși, ce-ați mai învățat? Ia să iei moșul în loc, dar eu obosit, contras la... M-a ajutat rienii, anul ăsta nu mai e nimic zăpadă, că trebuie să trag eu de căruță. Ia, cine îmi spune o poezie din copiii ăștia micuți? Ia, tu, mai bine încoace. A sosit cârcana albă, zâna cu o mândră salvă, să porni copii acum, vezi toți la săniuși, hai, veniți la dezeluși. Moș Crăciunul întrămanul a călătorit tot anul, cu un sac de daruri plin, el va bate în ușorin, cioc, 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 n-aveți pentru mine loc? Ia, părinte, să-i dăm la băiețel ăsta un cadou, că mi-a spus o poezie. Așa. Hai. Cine mai spune poezie ca să-i dau cadou? Hai, ia-te. Cum te cheamă pe tine? Ioana Maria. Cu plete barbe, asomit de firmament și aduse daruri curte la fericite și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Cine mai spune poezie? Tu? Hai! Peace, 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 peace. Peace, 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 peace. Peace, peace, peace. Dar eu emoționat, n-are. Moș, tot îți dă un cadou, moș. Să-l aplaudăm, să-l încurajăm. Hai! Colinde, colinde, vremea colindelor, că viața se întinde, asemenea oglindelor și tremură vreme, nici când morelele și noaptea de azi. Când zbânteie stelele de dragul Marie și-a Mântuitorul lucește pe cer să-ți călătorul. Bravo! Hai, ia să vedem fetița asta frumoasă, dacă știi să-i spună o poezie. Ia! Moș Crăciun cu petate asopsit pe pământ și de-a duce daruri la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Dar eu am auzit că știi o poezie. Îți mai spui o poezie? Nu ne mai spui? Hai, spune-ne o poezie care știi tu, aceea frumoasă. Ia zi, gândește tu la o poezie și zi-ne o poezie. Hai. Să aplaudăm. E grea în pungă că moșă tare ca asta. Hai să lăsăm pe alt copii. Dă-te mai încolo să op, încet.
Hai, cine mai spune? Hai. La minciuna e așteptăm momentul să judecăm. Ținăiane de ținală, de la așteptăm tărană, ce atunci să picăm. Ținem dintr-una, pe pămânia atâta, însă dar pe nu născăm. Într-un frumos jardine, se casă de nas. Am început să sălut, stau puțin să-mi pun mă duc. Ai ținut și eu curiță, și mă bați mii de fericită, să-mi tot de joc, te mă stăpi deloc. Bravo, bravo, bravo. Uite, mai avem o fetiță frumoasă și ne spune și ea ce. Bine e la noi acasă, nu e lume mai frumoasă, cum e cuibul părintesc, unde eu trăiesc și cred. Mama, tata și bunici, eu și frățiorii mici, toți aici suntem uniți, bucuroși și fericiți. Casa mea ce înseamnă știu, orice colț pot să-l descriu. Când pășesc acasă-i prag, tot ce văd în el mi-e drag. Parcă dintr-un ban vrăjit, toate-mi spun bine-ai venit. Bravo, bravo. Hai, tu cine spui? Hai, îmi spui ceva și tu? Moș Crăciun, cu fete galbe, a venit de plinămeți și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Bravo! Bravo, bravo! Robert, ești o poezie. Hai, nici. Steluțe de istorie, adică mulți de omături, dacă nu te cu supături, dacă te-a sulțure la picioare. Bravo, bravo! Moșne, dacă duci o poezie, ce-mi dai? Ai vin la mine, nu e să vezi și-ți dai o parte șări. Hai, ia un loc. Stai să scot foaia moșului, că bătrân și-am uitat. Da, scoate-mi. Am o urătură. Nu-i lătăstați cu mine, nu se găsiți ce n-am. Am să vorbesc cu superiorul meu, poate punem ceva caloriferice și tare frigă aici la voi. Privind așa zilele astea pe biserică, am văzut, cum să vă spun, oameni din alte parohii care s-au întors acasă, din străinătate, nu? Mai cum să spune fețe noi, nu? Și cu toți am trăit experiența asta Crăciun, din care am stat de parte de casă, de familie, și nu e chiar atât de ușor. Și mi-a venit primit așa înainte de Turchie, un cântec, este cântat de Tudor Gheorghe, de l-ați mai auzit. Se cheamă Colinul Cerului fără de țară. Dacă am ajuns în situația asta, am ajuns datorită unui lucru. Cineva este responsabil de ceea ce se întâmplă. Nu datorită un om, nu? Și acum vreau să vă cânt colinul ăsta. Vedem dacă nu ies. Orice-ar fi și unde tu te duce,
Cât ai fi de rău sau cât de bun, că mai crezi sau nu mai crezi în cruce, cel mai greu îți este de Crăciun, când se strâng străinii pe la case și lumini se aprind în coridor, ți ce face frig și frig în oase și de acasă ți se face dor. Bate vântul, bate dinspre țară, suflă-n rănicul, sare și pe vin. Bate vântul și te închide afară, rudele vizită nu vin. Morenici și nimeni nu te aude, dar visează tot ce este plecat, că te verbere și la rude și găsești pe masă cozonac, din puținul lor ai trei vor face tot ce pot să fie fericiți, să trăiască liniște și pace, să mai râdă, să mai dea un șpriț. Bate vântul, bate dinspre țară, suflă-n rănicul, sare și pe vin. Bate vântul și te închide afară, rudele în vizită nu vin. Unde-ai fi și orice-ai fi bătrâne, dacă dorul șale ți-aprând și din dor atât îți mai rămâne, să te așezi cu fața la pământ și să plângi când alții în sărbătoare o botez de carpe te-ar sfida și să plângi durerea ta cea mare și să plângi de dorul de țara ta. Vă mai cânt un șcat, nu mai zic. Cred că așa, coleg, l-ați auzit tot ceva mai... Pune rog să așa să spunem. Vin colindătorii, cum veneau odată leruile, să colinde noaptea, asta minunată leruile, dar li-i gura arsă și li-i sochi în lacrimi leruile. Prea degeaba cânte, prea degeaba patim leruile. Gazdelor creștine, să-i primiți în casele râle și cum se cuvine să-i poftiți la masele râle. Ni trimite Sfântul să ne cerce mila leruile. Domnii mare de astăzi să-și deschidă vila leruile. Șovăielnic pasul, mâinile splăpând de leruile. Tremurat-mi glasul, nu știu să colinde leruile. Dacă stau la poartă și nu zic nimica, leruile, domnilor de astăzi să vă aduce frica, leruile. Mută-i întrebarea ce răsună afară, leruile. Am murit degeaba ce-ați făcut din țară, leruile. Tot cu mâini întinse, tot cu mâini întinse, leruile, pe la porți străine, ce ne stau închise, leruile. Urmat puțin fără clasă. O fost și el în străinătate. Eu vreau să le mulțumesc copiilor care au pregătit această frumoasă scenică. Au avut un pic de emoții, dar s-au descurcat. Le mulțumesc tinerilor care s-au ocupat pentru această scenică. Vă mulțumesc, dragi părinți, pentru că v-ați preocupat ca să învățați aceste replici scurte, iar trimis la repetiții. Încă o dată vă doresc sărbători frumoase, sărbători fericite și binecuvântate. Mulțumim! Doamne, ajută la mine! Cred că moșul a fost Dani și Ovid, te roage să... Mai zici pe la anul? Cu daruri multe sau la fel de frumoase? Ca și doi.
să-mi spună dacă mai este un copil pe aici care nu i-am dat cadou. Să vină aici în față. Cine cui nu i-am dat cadou? Iată. Vă mulțumim frumos! Eu am să mai merg și la alte case, mai am treabă.